Pentru că nu mai lăsa... Prietenul tău cu ce... De ce parte crezi că e? E de stânga sau de dreapta? E de n-are bă nicio parte el. El e altceva. E pe toate părțile. E altceva, nu există. Na, că vorbeai despre el, că m-ai nebunit. Nu bă, că părinții, că familia, că dracu să-l ia. Educația, dar să-mi continua de aceeași... Tot aia e problema lui. Familia. Bă, cu ești nebun, bă. Eu, tu acum, zici mea, vorbești cu gura plină, bă, să mă cac aici, ce mai urmează? Tu mi-arăți mie niște efecte. Eu îți povesteam. Bă, mai spar de cauzele astea. Păi da. Nu e de cauze. N-are legătură cu cauzele. Ai văzut ce s-a întâmplat? Nu, n-am văzut. Scandal cu Ioniță de la Clejani în public. Clienții unei terase de fiță din capitală au fost martorii unui dialog halucinant care a avut loc între Fulgi și Ioniță de la Clejani. Vedeți de ce trebuie să urmăriți canalul nostru? Ați văzut cu câtă cursivitate citesc? Aici veniți, taică, că ăsta e viitorul. Învățăm să citim. Facem lecții de Brencu. Începem de jos, ca să intre și ăștia de la aur în cursurile noastre. În cursurile! Așa, pe scurt, s-au văzut la un restaurant și ăsta a venit, tasul a venit să-i dea niște pastile. Fulgi a zis, ce văci? Ioniță, nu, a început să filmeze. Ioniță, nu filma, mă ridic și plec. Fulgi, pleacă de aici, ai pastile la tine tu? Cine ești tu? Ioniță, am venit să vorbesc cu tine. Fulgi, stai jos aici, lăutare. Ioniță, nu stau dacă nu-l oprești. Fulgi, stai jos dacă nu pleacă. Mi se pare corect, stai jos dacă nu pleacă, adică câte opțiuni erau. Da, mă, și ce vrei, mă, de la mine, mă? Ce vrei? În contrapartidă, Măsa îi dă mesaj. Dar de unde știu ăștia ce mesaj îi dă Măsa, mă? Măsa care îi scrie așa: să mor în cancer dacă te mint. Bă, mama lui, mămicuța lui. Păi și atunci n-ajungi, mă, la ce ți-am zis eu? Bă, nu, tot n-ajungem. Cum, mă, nu? Păi de ce? Bă, dar ce faci, mă contrazici? Da! Vrei să bei? Da. Nu vezi nimic. Ai dreptate. Nu, tot n-ajungem. De ce? Bă, eu recunosc. Sunt prost. Nu asta. Nu ești. Mersi mult. Recunosc, e o familie de leșinați. Da, mă, că n-am zis așa. Ăsta e adevărul, e o familie de leșinați. Dar asta nu-i scuză pe copii, mă. Da. Eu sunt în Nu-i scuză, corect, nu-i scuză, dar permitem să înțeleg. Bă, nu, eu sunt de părere că întotdeauna trebuie să-ți depășești condiția. Da, mă, dacă ai niște date, bă, dacă... Bă, bine, bă, dar câți oameni și-au depășit condiția, mă? Că mă iei pe mine cu depășitul. Câți oameni și-au depășit condiția? Că îi numeri pe degete, sunt foarte puțini care au capacitatea reală de a face asta. Bă, dar ăștia au toate datele. Au trăit într-un mediu de cultură. Dacă n-au fost părinți... Ion Țiriac a fost bogat de mic? Așa. Nu, de răspundem. Da. Unde m-a fost Țiriac bogat de mic? N-a fost, dar vreau să te contrazic până la capăt. Gigi Becali a fost bogat de mic? Da. Nu. N-a fost. Nu, a fost dintr-o familie cât de cât avută, să zicem așa, da? E Machidon, dă-l în Măsa, a avut. Ăștia, frații Haumel, Jderi, Jdarndangen, aia cu Dedeman, au fost bogați? Nu. Marcel Butuza, unul dintre cei mai bogați oameni din Brașov, din județul Brașov, așa, care e zărneștean, a fost bogat de mic? Nu. Ăștia sunt oamenii, sărăcia te împinge să-ți depășești condiția. Nu. Dar e și normal. Că dacă eu stau pe fotoliul ăla gonflabil, da? Am stat eu ăla. Păi dacă stau pe fotoliul ăla gonflabil, mie îmi trebuie scaun. Nu cu... dă-l ăla scaun. Fără căcat. Fără, deci nu scaun moale sau tare, scaun. Așa. Nu-mi trebuie, ca un fotoliu pe care să stau. De unde a venit fotoliul ăla? Nu trebuie fix în am de-a gata. Și eu consider că așa o să fie toată viața mea, să am totul de-a gata. Ceea ce e fals și ajung în postura asta în care... Lăutare, stai jos! Hai pastile, cine ești tu? Farmaciu? Și asta îl împiedică pe el să aibă bun simț și respect? Nu. Astea sunt niște valori care se cultivă în familie. Pe tine, mama ta te-a învățat să ai bun simț și respect. Și cu tata tău. N-ai învățat tu să ai bun simț și respect. Believe me, n-ai învățat tu de capul tău. Bă, e la o vârstă la care e responsabil pentru tot ce face și are o gândire, are o conștiință.
un preot grec, duhovnic, avea un ucenic. Și era așa. Vezi curmalul ăla de acolo? Da-l văd. Un curmal micuț. Așa. 3-4 ani. Ce du-te smulge. Da. O zi întreagă s-a luptat cu el și n-a putut să-l smulgă. Și s-a dus înapoi la părintele duhovnic și a zis: părinte duhovnic, este peste puterile mele, nu-l pot scoate. Și ce bine, hai cu mine afară. Vezi curmalul celălalt? Unul mai cam de aceeași vârstă, dar mai pricăjit un pic, mai nu știu. Zice, tu te și smulge-l pe ăla. Și l-a smuls fără măcar să depună un efort major. Și se întoarce spre băie și duhovnicul îi spune: ce, vezi, curmalul ăsta, chiar dacă e de aceeași vârstă cu ăsta, avea niște rădăcini foarte puternice și nu ai putut să-l scoți din direcția lui de creștere cum ar veni. Celălalt, fiind cu niște rădăcini foarte firave, ți-a fost mult mai ușor să-l scoți. Așa se întâmplă și cu copiii. În momentul în care au niște rădăcini foarte puternice, le e ușor, să zicem, că pe drum să pierd, da, la un moment dat, ajung să consume, să nu știu ce, dar undeva în spate există un fundament, o bază, un post, cum îi zicem ăla pe care stă statuia, Așa, dar de acolo crește. Soclu. Așa. Pe care, dacă ai noroc, în toată rebeliunea și rătăcirea ta reușești să-l accesezi la un moment dat, să te așezi pe el și să crești. Dacă nu-l ai, cum să zic eu, Maline, e ca și cum, nu știu cum dracu să-ți explic. Că dacă n-ai ceva, n-ai. Că cine să ți-l ofere? Să mor în cancer? Și asta înseamnă că până va muri el, va fi absolvit de vină pentru că a avut niște părinți în spate care... Dar nu e absolvit de nicio vină, adică omul poate să facă pușcărie oricând, că nu întreabă nimeni ce familie a avut. Eu îți vorbesc din punct de vedere moral, vina faptelor lui în momentul ăsta este cumva a lui. Vina pentru faptul că el a ajuns în situația asta nu e a lui. Adică tu nu poți să-mi spui că oamenii ăia n-au nicio responsabilitate față de copilul ăla. Ceea ce face el este la un alt nivel. E efectul bulgărului de zăpadă, nu? Adică e suficient să-i lipsească o chestie atât sau să nu-i ofere o chestie atât. Dar toți copiii au și le lipsește o chestie atât, dar nu se transformă în așa ceva. Lipsuri există în orice familie. Da. Dar nu te împinge nimeni nicăieri să ajungi acolo. Nu are toată lumea 100 de euro să dea pe cocaină. Eu vorbesc de conștiință. Nu de posibilitatea materială. Conștiința aia nu mai există. Că el a tras, nu? Păi a tras, dar de ce a ajuns acolo? Tu de ce n-ai tras cocaină? Că ți-ai fi permis și tu la un dat. Că a fost alegerea mea să nu. Bazată pe ce alegere? Pe ce ți-ai bazat alegerea asta? Adică pe ce fundament? Pe conștiință și pe dezvoltarea mea. Eu, într-adevăr, sunt perfect de acord că părinții mei au un cuvânt de spus în direcția asta. Dar nu acum, la momentul ăsta. Deci nu, eu mă refer în creșterea mea. Au un cuvânt de spus. Dar ăsta, eu sunt rezultatul lor. Dar acțiunile mele sunt rezultatul faptelor mele și acțiunilor mele. Eu reacționez în baza acțiunilor pe care le fac eu. Nu în baza a ceea ce am fost educat, pentru că acțiunile mele de acum sunt altele. Dar care e azimutul acțiunilor tale? Adică ele se ghidează după ce? Se ghidează după... Adică de ce nu după dezvoltarea mea. Te enervezi, da? Eu te enervez, dacă de ce nu dai cu ăsta în cap? Pentru că n-ai ajuns să-mi accesezi impulsuri atât de puternice încât să fac treaba asta. Poate undeva acolo în mine pe tine, mi-ai dat în cap? Nu mi-ai dat. Că nici eu nu ți-aș da ție. Pentru că cumva... Bă, nu mă oprește-mă dracu, că mănâncă în luna. Da, mult mai bine. Și ai trecut pe băut. Aoleu! Bă, du-te că mănânci microfonul și abia l-am luat. Nu, e mă, la sfârșit. Dar treci pe țigări. Fundamentul este foarte solid. Îs vicios, mă. Da, mă, hai, ia uite, mă, să-ți dau și o cameră pentru noaptea asta. În care ai băutură, ai țigări. Sex, nici nu mai fac, că nu mai știu cum e. Fac, slavă Domnului, măcar atâta fac. Bine. Nu, serios. Așa te la să ostul. intre pe aia din tribune, ce ai? Da? Păi, faci cu public? da, normal, nu pot altfel, bă, meseria. Am înțeles. Iei și bile la intrare? Depinde. Dacă e independent sau de stat. La de asta de stat mai fac și moca. Că mai mult stau. Invers. Da. E bine. Da, mă. Zi tu ce vrei să zici. Nu mai zic nimic. Gata, mergem mai departe.
Te-am enervat. Mă enervez cu prostul tău. Haide că nu-i mai au apărarea, du-te Chiar mai prostul departe. al dracu, nu mai vreau să zic nimic, gata, Eu mergem mai departe. Beizadea, da. Ia-ți de acord cu tine că eu Beizadea. Zim de taxi. Te zic cu taxi. Da, bă, făceam la un moment dat. Păi stai aici, cu cine vorbesc? Cu mine. Vorbești cu publicul telespectator. Făceam Uber, nu mai știu, cred că sunt 3, 4 ani, cu vreo 4 ani. Aveam nevoie de niște bani și n-aveam cum să obțin suma respectivă de bani într-o lună jumate încât îmi trebuiau mie, că eu aveam un salariu și nu puteam nici să mă duc să-mi caut un job, că aveam un loc de muncă. Și am zis, bă, cea mai safe soluție să fac Uber. Și n-aveam, mașina mea nu se încadra la Uber, fiind destul de veche mașina de atunci și atunci am închiriat o mașină din asta, că sunt firme care îți închiriază mașini, dai 4 milioane pe lună, să ocupe și de contabilitate și de licență și de toate alea. Tu numai te oci mașină, pornești aplicația, conduci și aia e. Foarte greu, by the way, adică cumva mi-a schimbat părerea despre taximetriști și despre uberiști atunci, că e, bă, e hardcore, bă, să stai 10 ore în traficul din București, să conduci în oraș, e moarte. La un dat iau pe unii din centru vechi, pe la 2 dimineața, un ier șoia, o blondă și un gagiu. Tineri, nu știu, de vârsta mea. Și mergeau în Chitila. Și la un dat încep să aud în spate. Nu dau atenție, zic eu știu ce fac. Mă, dar la un moment dat tot... Că era, nici nu era constant, știi, era mai lent, mai tare, sau s-a dat un... Și mă uit în retrovizoare și o văd pe a mea, era așa cu un crack cumva pusă peste el, ăla desfăcut la pantalon cu afară și asta îi făcea mare labă. Nu cred, mă, la tine numai cu tine, la... Da, Bă! era la volan și în spate, înțelegi? Și atunci, bă, marea mea întrebare era, ce fac eu? Ce-i spui tu lui băietul, lui ăia, ce le zici? Vă rog eu mult de tot să nu vă mai lăbiți pe bancheta mea. Ai grijă, te rog, să nu-mi dai pe banchetă. Vrei șervețele? Nu știu, dacă te duc gratis vin și eu. Ce poți să-i spui? Ce-i spui? Și am făcut cea mai deșteaptă la alegere posibilă, n-am zis nimic. Și ai mers așa? Da, n-a terminat. Sau poate fi terminat, dar fără zgomot, nu știu. Ideea că am verificat după aia și nu era nimic murdăr. Dar pe ceaf ai verificat? Bă, nu m-am uitat, să știi, parcă eram un pic lipicios sub glug așa. Că aveam un anorac pe mine. Dar cum, bă, așa? Da, fără zgomote, fără nimic? Bă, Doar o mână tristă așa? Da, să lingeau în timpul ăsta. S-auzeam. Partea proastă e că la Renault la scenic nu mergea nici radio. Și eram pe liniște totală, adică cum ar veni Pornhub radiofonic. Eu cred că le ziceam ceva. Ce dracu le ziceai? Cred că l-am auzit pe băiatul ăsta cu câteva zile. Unde mă l-ai Da, auzit? zicea, Câțu mățu, tâmpitule! Ăla e. Asta cu câțu mățu, hai să nu vii mic cu ogriți, că și noi am zis în blocul trecut. N-am zis mățu, am zis pârțu. Pârțu, mult mai elegant. Păi da. Cum era și cântărețul de muzică populară, Petrică Mățu Pârțu. Păi, băi, stai mă un pic, noi am făcut-o pe YouTube. Nu în ședința în plen. Unde e diferența? Băi, e o diferență. Care? Noi avem calitate. Boy. Gata, stop. Stop? Nu ne oprim, că n-am Ba zis da. nimic ediția asta. Cum să nu? Am zis, a? Păi dar ne-am certat noi pe Fulgi al tău, dracului, că cred că o să fie la motivul acestui canal de YouTube. Ți-ar prostul al dracu. Fulgi în gut. Da. Bine, ne oprim aici, intrați pe canal în continuare și căutați în urmă, o să las link în descriere vis-a-vis de ce comentați. Cu Fulgi să vadă lumea cum arată un full prăjit. Vis-a-vis de ce comentați, intrați, o să las în descriere videoul cu Samsaru Da. și intrați acolo să vedeți ceva frumos. Iar săptămâna aviatoare Ne luăm mașină, bă. ne luăm, că de când zicem. Trebuie să-mi iau. Am făcut accident, am povestit asta. Vă pupix unde putem și noi. Apropo, bă, mai e un YouTuber care a făcut accident și a cumpărat mașină, dar și-a luat, deci el avea tot o Skoda, dar și-a luat GLE. Să n-aveți așteptări de astea, că nu e. Cine, mă? Conacu. Cine-i Conacu? Ei, mare iubitor. Altul, mă? Da, mă, da, e un Fulgi băiațaș. 2? Nu, e un băiețaș așa care Mișto. a pornit. Nu e mișto neapărat. Ba da, de fapt, a pornit din Caterinca de asta pe Omegle. Da, și m-am uitat eu așa la un dat la el și pare că dă din coate așa să-și depășească un pic condiția. Câți urmăritori are? Nu știu, are vreo 200.000.
Mă, Conăcelule, mă, mâncați-și nu gurița băiatul, ta, tata, mă. mă. Mă, dacă te uiți tu Hai aici, că ne uităm și spun. sau e cineva care se uită la tine, care te știe, care se uită la Conăcelul la tine. Mă, mâncați-și gurița ta, dacă dă tu aici un ceva, un semn, ceva, ne împrietenim, facem o înfrățire de-asta globală. Eu îți dau ție, tu îmi dai mie și ne terminăm fericiți. 86.000. 286.000? Da. Măi, mă, băiatule, mă. Mă. Ce trecut te supere așa, mă? Și ce faci, mă, cu atâția, mă? Unde-i țipătoți, mă? Mai dă câțiva la noi, că-i ținem noi aici. Pentru tine, Să zic. avem studioul ăsta dita, mai tu știi ce e în spatele la camerele astea? Oameni, echipă, construcție. Terenuri întregi, Da. și aride, și arabile, și intravilan, extravilan, dă niște floricele. Hai. Haide, mă, să ne luăm la revedere. Nu, mai sus, mai sus. Mai sus, prostule. Bă, ia, mă. Nici așa nu ești Ia capabil. prinde-mă tu. Aprinde-mă, fraier, drag. Bă! Uite, mă, prostule. Conăcelule, artă, tată, hai, bagă-te cu noi aici. Vă mulțumim foarte mult pentru că ne-ați urmărit. Și pentru toți băieții din București, dacă aveți fete, dar n-aveți casă unde să le exorcizați, am eu un prieten cu Uber. Nu zice nimic, e discret băiatul. Scenic 2007, toate condițiile. Bă, nimic nu zice, e de o discreție, vă N-am nici ajută. radio să vă auziți bine Are. între voi. Are șervețele, Dar nu mai are am tot ce... Renault ăla scenic, ce fac? Cumpărăm mașină pentru voi, băieți. Hai, vă așteptăm. Numai bine, pă data viitoare. La revedere.